DCSU Craiova și Gazmetan Mediaș. Până la ora 14 este ceață densă în județele Alba și Harghita, unde din cauza temperaturilor negative se poate forma polei. Vizibilitatea este redusă local până la 50 de metri. Maximele astăzi vor fi cuprinse între 5 și 15 grade. Acum se înregistrează minus 3 grade la Joseni, iar cel mai cald este la Reșița, 14 grade, 13 la Oradea, 11 grade la Timișoara, 3 la Botoșani și Iași, 4 grade în Bacău și la Piatra Neamț, 9 grade în acest moment la Sibiu și București. 12 și 4 minute ați ascultat știrile DGFM. Continuă Cetin Rașid la DGFM. UB40, Atomic Kitten, Lady Gaga. Ascultăm în minutele următoare. Vin și cu date noi din trafic la DGFM. Bună ziua! DGFM. Aici e informația.